Nu m-am trezit. Nu am văzut lumină. Am simțit doar lipsa corpului. Eram undeva între respirații, în acel spațiu pe care îl ignori toată viața, acolo unde gândurile încep să se formeze înainte să le dai voie să existe. Eram acolo. Și nu eram singur. Am lucrat 17 ani într-un spital privat. Chirurgie plastică, fețe, corpuri, promisiuni. Am spus de mii de ori: vei arăta exact cum visezi. Acest procedeu îți va schimba viața. Nimeni nu va ști. Și am crezut că e adevărat. Dar după moarte, după ce am trecut de cealaltă parte, am văzut ce lăsasem în urmă. Nu corpurile, nu cicatricile, sufletele. Fiecare operație pe care am făcut-o, fiecare față pe care am remodelat-o, fiecare promisiune pe care am rostit-o, a lăsat o crăpătură invizibilă. Nu în piele, în suflet. Am văzut femeia de 32 de ani. I-am schimbat nasul. A spus perfect când s-a uitat prima dată în oglindă. Dar după s-a privit din nou și nu s-a mai recunoscut. Nu și-a mai plăcut vocea. Nu și-a mai plăcut râsul. Ceva s-a rupt, nu în nas, în legătura dintre ea și propria ei imagine. Și eu nu am știut, nu am văzut. Bărbatul de 45 i-am eliminat ridurile. A zis: voi arăta mai tânăr. Dar după, soția lui nu l-a mai recunoscut când râdea. Copiii lui au spus: tata arată diferit. Ceva s-a rupt. Nu în piele, în identitate. Și eu nu am știut. Nu am văzut. În tot acest timp am crezut că știu ce fac. Am studiat anatomia umană ani de zile. Am învățat fiecare mușchi facial, fiecare strat de țesut, fiecare milimetru al structurii osoase. Am fost precis. Am fost eficient. Dar niciodată nu am studiat ce se întâmplă după ce pacientul părăsește sala de operație cu o față nouă. Acolo, în acel loc fără corp, am simțit-o. Nu era voce, nu era lumină, era prezență. Și m-a întrebat fără cuvinte: ai construit sau ai desfăcut? Nu am avut răspuns. Pentru că, în acel moment am înțeles că toată viața mea profesională a fost construită pe o minciună subtilă, nu o minciună spusă cu voce tare, o minciună trăită în fiecare zi. Am crezut că fac oamenii fericiți, am crezut că le ofer încredere, dar am văzut adevărul. Le-am oferit o mască, le-am furat identitatea, nu violent, nu brutal, subtil, milimetru cu milimetru, procedeu cu procedeu, până când nu se mai recunoșteau. Știi ce rupe sufletul fără să știi? Nu durerea, nu criza, nu pierderea. E schimbarea care te face să nu te mai recunoști. E momentul când te uiți în oglindă și persoana de acolo nu mai ești tu. Nu fizic, spiritual. Am văzut-o pe tânăra de 27 de ani. I-am mărit buzele. A venit la mine plângând. Mi-a spus: vreau să fiu frumoasă. I-am zis: ești deja frumoasă, dar pot să te ajut să te simți mai bine. Și a crezut, a plătit, a suferit. Și 3 luni mai târziu, când s-a uitat în oglindă, a plâns din nou. Dar de data asta nu de urâțenie, de pierdere. Unde sunt eu? A șoptit. Unde este fața mea? Și eu nu am auzit-o, pentru că eram deja la următorul pacient, la următoarea promisiune, la următoarea intervenție, la următoarea ruptură invizibilă. Acolo, după moarte, am văzut ceva ce nu am observat niciodată în viață. Am văzut cum fiecare pacient purta în suflet un gol. Un gol pe care au crezut că îl pot umple cu o operație. Dar golul nu era în corp. Era în suflet. Și nicio cantitate de silicon, nicio reducere de grăsime, nicio restructurare osoasă nu putea să îl umple. Am avut o pacientă care a venit la mine de 6 ori. 6 operații diferite. Nas, bărbie, obraji, pleoape, buze, abdomen. De fiecare dată spunea: acum sunt fericită. Dar după 2 luni revenea: mai există ceva care trebuie schimbat. Și eu, în loc să o întreb de ce, am prelungit lista, am adăugat proceduri, am promis rezultate. Și ea a plătit, a suferit, a continuat. Până când, într-o zi, a încetat să mai vină. Am crezut că în sfârșit este mulțumită. Dar acolo, după moarte, am văzut adevărul. Nu a încetat pentru că era mulțumită. A încetat pentru că nu mai știa cine este.
Prezența invizibilă m-a purtat prin fiecare cameră de operație pe care am folosit-o. M-a făcut să văd nu cu ochii unui chirurg, ci cu ochii unui suflet care observă alte suflete. Am văzut femeia care și-a schimbat corpul pentru că soțul ei o înșelase. A crezut că dacă arată diferit, el nu va mai pleca. Dar el a plecat oricum, pentru că problema nu era în corpul ei, era în sufletul lui. Și ea a rămas cu un corp pe care nu îl recunoștea și cu un suflet și mai rupt decât înainte. Am văzut bărbatul care și-a refăcut fața pentru că își pierduse slujba. A crezut că dacă arată mai tânăr va fi angajat din nou. Dar companiile nu căutau o față tânără, căutau competență. Și el a rămas cu o față nouă, dar cu aceeași lipsă de încredere. Numai că acum, când se uita în oglindă, nu mai vedea măcar pe cineva care îi amintea de cine fusese cândva. Vedea un străin care purta același nume, dar nu aceeași identitate. Prezența m-a întrebat din nou, fără cuvinte: "Știai?" Și am vrut să spun nu. Am vrut să spun că eram doar un medic, că făceam ce mi se cerea, că pacienții veneau la mine cu cereri clare și eu le îndeplineam. Dar nu am putut să mint, pentru că în acel loc fără corp nu există minciună, există doar adevăr. Și adevărul era că aveam indicii, semne, semnale. Femeia care plângea în sala de așteptare înainte de operație, bărbatul care își schimba decizia de 3 ori în aceeași zi, tânăra care vorbea despre moarte în loc de frumusețe. Toate aceste semne erau acolo și eu le-am ignorat. Le-am ignorat pentru că aveam ținte. Aveam cifre de atins, aveam un program plin, aveam o reputație de menținut și fiecare pacient care plătea era o confirmare că fac ceva valoros. Dar valoros pentru cine? Pentru mine. Pentru contul meu bancar. Pentru imaginea mea profesională. Nu pentru ei. Nu pentru sufletele lor. Am văzut un bărbat de 38 de ani. I-am făcut o intervenție la nivelul bărbiei. Mi-a spus că vrea să arate mai masculin. Am acceptat. Am operat. Am livrat rezultatul. Dar după 3 săptămâni a revenit. Nu pentru o consultație. Pentru a plânge în fața mea. "Nu mai sunt eu," a spus. "Când vorbesc, simt că vocea nu se potrivește cu fața. Când râd, simt că râde altcineva." I-am oferit o consultație psihologică. I-am spus că e normal să existe o perioadă de adaptare, dar el nu avea nevoie de adaptare. Avea nevoie să fie ascultat. Avea nevoie ca cineva să îi spună: "Nu ești rupt pentru că arăți diferit. Ești rupt pentru că ai crezut că schimbarea exterioară te va vindeca pe interior." Dar eu nu i-am spus asta, pentru că nu știam. Sau poate știam, dar nu voiam să recunosc. Acolo, după moarte, am înțeles ceva devastator. Știi ce rupe sufletul fără să știi? Nu e ceea ce pierzi, e ceea ce ți se ia fără să-ți dai seama. E identitatea care dispare milimetru cu milimetru. E vocea care nu mai sună la fel pentru că fața nu mai este aceeași. E râsul care nu mai iese natural pentru că mușchii au fost rearanjați. E privirea în oglindă care nu mai oferă recunoaștere, ci doar confuzie. Și tot ce rămâne e un gol. Un gol pe care nicio operație nu îl poate umple, pentru că golul nu era în corp. A fost întotdeauna în suflet. Am avut o pacientă de 51 de ani. Mi-a cerut să îi elimin toate semnele îmbătrânirii. "Vreau să arăt ca la 30, a spus. Am încercat să o temperez. I-am spus că pot să o fac să arate mai tânără, dar nu pot să întorc timpul. Ea a insistat și eu am cedat. Pentru că ea plătea, pentru că eu livram și pentru că sistemul funcționa astfel. După operație, a arătat cu adevărat mai tânără. Prietenii ei au felicitat-o. Familia ei a fost impresionată. Dar ea, când era singură, plângea, pentru că în oglindă vedea pe cineva care nu era ea. Vedea o versiune artificială, o replică, un simulacru. Și cu cât îmbătrânea, cu atât decalajul dintre cine era pe dinăuntru și cine părea pe din afară se adâncea. Prezența m-a purtat mai departe. M-a arătat un tânăr de 24 de ani. I-am făcut o operație estetică pentru că ceilalți din generația lui făceau la fel. Nu pentru că avea o problemă, ci pentru că toată lumea își optimiza aspectul. Și el a vrut să fie parte din tendință. După operație, a postat fotografii. A primit like-uri, a primit complimente.
Dar în fiecare dimineață, când se trezea și se vedea în oglindă fără filtre, fără machiaj, fără lumină studiată, se întreba: asta sunt eu cu adevărat? Și răspunsul devenea din ce în ce mai nesigur. Am început să văd modelul. Nu era vorba despre un pacient izolat. Era vorba despre un sistem. Un sistem în care eu eram o roată. Un sistem care vindea soluții rapide pentru probleme profunde. Un sistem care promitea fericire prin schimbare exterioară, dar livra doar confuzie interioară. Și eu, cu fiecare operație, alimentam acest sistem. Cu fiecare promisiune perpetuam această minciună și cu fiecare pacient care pleca mulțumit superficial, dar rupt profund, contribuiam la o epidemie invizibilă, o epidemie de suflete rupte care nu știau de ce sunt rupte. Prezența m-a întrebat din nou: de ce? Și de data asta am avut un răspuns. Nu un răspuns care mă scuza, ci un răspuns care mă condamna. Am făcut-o pentru că puteam, pentru că eram bun, pentru că aveam talent, pentru că oamenii îmi cereau, pentru că societatea încuraja, pentru că nimeni nu punea întrebări incomode, pentru că toată lumea presupunea că dacă cineva plătește pentru ceva și primește ceea ce cere, atunci totul e în regulă. Dar nu era. Nu era deloc în regulă. Am văzut o femeie de 42 de ani. A venit la mine după un divorț, mi-a spus: vreau să arăt mai bine decât când eram cu el. Am înțeles dorința, am înțeles durerea, am făcut operația. Ea a arătat uimitor. Dar când și-a refăcut viața, când a cunoscut pe altcineva, noul partener a spus: arăți minunat, dar simt că nu te cunosc cu adevărat. Și ea nu a înțeles de ce. Dar eu acolo după moarte am înțeles. Pentru că fața pe care o purta nu era fața cu care crescuse. Nu era fața care purta povești. Nu era fața care reflecta viața trăită. Era o față construită, o față creată pentru a ascunde durerea, nu pentru a o vindeca. Prezența m-a arătat un lucru și mai devastator. M-a arătat copiii pacienților mei. Am văzut o fetiță de 9 ani care își privea mama după operație și întreabă: de ce arăți diferit? Mama a răspuns: nu arăt diferit, draga mea, arăt mai bine. Dar fetița nu a fost convinsă, pentru că ea nu căuta o mamă mai bună, căuta mama ei. Și mama pe care o vedea acum nu era aceea. Era o versiune modificată, o versiune ajustată, o versiune care nu mai corespundea cu amintirile ei. Am văzut un băiat de 14 ani care și-a privit tatăl după o operație și nu l-a mai îmbrățișat la fel. Nu pentru că nu îl iubea, ci pentru că ceva în acea îmbrățișare nu mai era familiar. Mirosul era același, vocea era aceeași, dar fața, textura pielii, modul în care lumina cădea pe trăsături, totul era ușor diferit. Și acel ușor diferit era suficient pentru a crea distanță, o distanță invizibilă, dar reală. Prezența m-a arătat ceva ce nu am vrut să văd. M-a arătat că fiecare operație pe care am făcut-o nu afecta doar persoana pe masa de operație. Afecta toate relațiile acelei persoane. Afecta modul în care era recunoscută de cei dragi. Afecta modul în care se recunoștea pe sine. Afecta modul în care se raporta la propria istorie. Pentru că fața nu e doar un obiect estetic, e o hartă a vieții trăite. Fiecare ridă spune o poveste. Fiecare cicatrice poartă o amintire. Fiecare imperfecțiune reflectă o experiență. Și când ștergi aceste semne, nu ștergi doar îmbătrânirea. Ștergi identitatea. Am avut un pacient de 56 de ani. A venit la mine cu o solicitare simplă. Vreau să arăt mai odihnit. Am făcut o intervenție minoră. Rezultatul a fost subtil. Nimeni nu și-ar fi dat seama că a făcut ceva. Dar el știa. Și asta l-a schimbat. A început să se uite mai des în oglindă. A început să compare fotografii vechi cu cele noi. A început să se întrebe: dacă am putut schimba asta, ce altceva pot schimba? Și așa a început. O intervenție a dus la alta, și alta, și alta, până când, la 62 de ani, nu mai semăna cu el însuși de la 56. Și nici măcar nu mai știa dacă îi păsa. Prezența m-a întrebat: când devine o vindecare o pierdere? Și am realizat că nu știam răspunsul, pentru că în medicina mea nu exista această întrebare. Există doar: pacientul este mulțumit? Și dacă răspunsul era da, atunci totul era considerat un succes. Dar mulțumirea nu înseamnă vindecare.
Mulțumirea poate fi doar o acoperire temporară a unei dureri mai adânci. Și eu nu am fost instruit să deosebesc între cele două. Am văzut un tânăr de 29 de ani. A venit la mine pentru că fusese respins de cineva pe care îl plăcea. A crezut că dacă își schimbă aspectul, va fi acceptat. Am făcut operația. Aspectul lui s-a schimbat. Dar persoana care îl respinsese nu s-a răzgândit, pentru că respingerea nu avea legătură cu aspectul lui, avea legătură cu compatibilitate, cu chimie, cu lucruri pe care nicio operație nu le poate modifica. Dar el nu a înțeles asta. A crezut că operația nu a fost suficientă. Și a revenit. Pentru mai mult. Pentru altceva. Pentru o promisiune pe care eu nu puteam să o țin, dar pe care am lăsat-o să plutească între noi, nerostită, dar prezentă. Prezența mi-a arătat ceva pe care nu am vrut să-l recunosc niciodată. Mi-a arătat că fiecare pacient care venea la mine cu o cerere estetică avea de fapt o nevoie sufletească. Și eu, în loc să îi redirecționez către surse care puteau trata adevărata nevoie, le-am oferit o soluție superficială. Nu pentru că eram rău, ci pentru că sistemul în care lucram nu recunoștea diferența. Sistemul trata corpul ca pe o mașină care poate fi reparată, ajustată, optimizată. Dar corpul nu e o mașină. E un templu. Și când modifici un templu fără să înțelegi sacrarea lui, nu îl îmbunătățești. Îl profanezi. Am văzut o femeie de 63 de ani. Mi-a cerut să o fac să arate ca la 40. I-am spus că nu pot. I-am explicat limitele. Dar ea a insistat. Și am făcut ce am putut. Rezultatul a fost impresionant tehnic. Dar când ea s-a privit în oglindă, nu a văzut pe cineva de 40 de ani. A văzut pe cineva de 63 care încearcă să arate ca la 40. Și diferența dintre cele două este imensă. Una e tinerețe. Cealaltă e disperare mascată. Prezența m-a purtat prin ultimele mele luni de viață. M-a arătat momentul când am început să simt că ceva nu e în regulă. Nu cu pacienții, cu mine. Am început să mă simt gol. Am început să simt că operațiile mele nu aveau sens. Am început să mă întreb dacă tot ce făceam era doar o iluzie bine plătită. Dar nu am avut curajul să schimb ceva, pentru că schimbarea ar fi însemnat să recunosc că greșisem. Și recunoașterea ar fi însemnat să renunț la tot ce construisem. Și nu am fost pregătit pentru asta. Prezența m-a întrebat: când ai știut? Și am realizat că am știut dintotdeauna. Am știut din prima operație când pacienta a plecat mulțumită, dar cu ochii triști. Am știut din al doilea an când un pacient a revenit nu pentru o complicație medicală, ci pentru o criză existențială. Am știut din fiecare conversație în care cineva îmi cerea să-i schimb ceva din exterior pentru că nu putea schimba ceva din interior. Am știut, dar am ignorat, pentru că ignorarea era mai ușoară decât confruntarea. Acolo, după moarte, am văzut ce rupe sufletul fără să știi. Nu e ceea ce ți se întâmplă, e ceea ce îți faci ție însuți în numele îmbunătățirii. E momentul când accepti să fii modificat pentru a fi acceptat. E momentul când crezi că valoarea ta depinde de aspectul tău. E momentul când uiți că frumusețea nu e în simetrie, ci în autenticitate. E momentul când renunți la tine pentru a deveni o versiune pe care crezi că alții o vor iubi mai mult. Și ironia cruntă e că acea versiune nu ești tu. Și oamenii care o iubesc nu te iubesc pe tine. Te iubesc pe masca pe care ai acceptat să o porți. Prezența m-a arătat ultimul pacient pe care l-am operat înainte să mor. O femeie de 36 de ani. Mi-a cerut o modificare minoră. Am făcut-o perfect. Tehnic. A fost impecabil. Dar când ea s-a uitat în oglindă, a izbucnit în plâns. Nu de durere fizică, ci de pierdere. A spus ceva ce m-a urmărit chiar și după moarte. Am venit aici să mă simt mai bine cu mine însămi. Dar acum nu mai știu cine sunt eu însămi. Și în acel moment, în ultimele mele zile de viață, am realizat adevărul. Dar a fost prea târziu. Prea târziu să schimb ceva. Prea târziu să repar. Prea târziu să cer iertare celor pe care i-am ajutat să se piardă pe ei înșiși. Prezența m-a întrebat: dacă ai putea să te întorci, ce ai face diferit? Și răspunsul a fost clar. Aș asculta mai mult. Aș pune întrebări mai profunde. Aș întreba nu ce vrei să schimbi, ci de ce vrei să schimbi. Aș întreba nu cum vrei să arăți, ci cine vrei să fii.
Și dacă răspunsurile ar fi arătat că problema nu e în corp, ci în suflet, aș fi avut curajul să spun, nu pot să te ajut, dar știu cine poate. Dar nu am făcut asta. Am fost complice la o industrie care transformă nesiguranța în profit. Am fost parte dintr-un sistem care vindea soluții false la probleme reale. Am fost un chirurg abil, dar un vindecător eșuat. Pentru că vindecare nu înseamnă schimbare. Înseamnă acceptare. Înseamnă reconciliere cu cine ești. Înseamnă să înveți să te iubești, nu în ciuda imperfecțiunilor, ci inclusiv cu ele. Pentru că imperfecțiunile nu te fac mai puțin. Te fac real. Acolo, după moarte, am înțeles ce nu am înțeles niciodată în viață, că sufletul se rupe nu prin durere, ci prin negare. Se rupe nu prin pierdere, ci prin modificare forțată. Se rupe nu prin ceea ce ți se ia, ci prin ceea ce accepți să renunți la tine însuți. Și cel mai trist lucru, că nici măcar nu-ți dai seama când se întâmplă. Pentru că ruptura e subtilă, e milimetrică, e invizibilă, până când, într-o zi, te uiți în oglindă și realizezi că persoana care te privește înapoi nu mai ești tu. Și atunci întrebi, unde am dispărut? Dar răspunsul e dureros. Ai dispărut milimetru cu milimetru, operație cu operație, promisiune cu promisiune. Prezența nu m-a condamnat. Nu m-a judecat. Pur și simplu m-a lăsat să văd. Să văd consecințele faptelor mele. Să văd rupturile pe care le-am cauzat fără să știu. Să văd durerea pe care am perpetuat-o în numele frumuseții. Să văd golul pe care l-am adâncit, în loc să-l vindec. Și cea mai grea parte? Că nu pot repara nimic. Nu pot să mă întorc. Nu pot să revin. Nu pot să-mi cer scuze. Nu pot să schimb nimic din ceea ce am făcut. Tot ce pot face e să înțeleg și să sper că cineva undeva va învăța din greșelile mele. Dacă ești acolo și te gândești să îți schimbi ceva pentru că crezi că te va face mai fericit, oprește-te. Întreabă-te mai întâi, de ce vreau asta cu adevărat? Dacă răspunsul are legătură cu acceptarea altora, cu validarea din exterior, cu dorința de a fi iubit mai mult, atunci problema nu e în corpul tău, e în sufletul tău. Și nicio operație nu poate vindeca un suflet, doar tu poți, prin acceptare, prin iubire de sine, prin curajul de a fi autentic într-o lume care îți cere să fii perfect. Știi ce rupe sufletul fără să știi? E să devii ceea ce alții vor ca tu să fii și să uiți cine ai fost cu adevărat. E să accepți o schimbare pe care nu o înțelegi complet. E să crezi că exteriorul te definește, când de fapt interiorul te susține. E să îți vinzi identitatea pentru o iluzie. E să trăiești ca un străin în propriul corp. E să cauți în afară ceea ce poate fi găsit doar înăuntru. Acolo, în acel loc fără corp, am înțeles totul prea târziu. Dar poate că tu nu trebuie să repeți greșeala mea. Poate că tu poți să alegi altfel. Poate că tu poți să te iubești așa cum ești, nu așa cum crezi că trebuie să fii. Poate că tu poți să înțelegi că frumusețea ta nu stă în simetrie, ci în poveste, că valoarea ta nu e în aspectul tău, ci în caracterul tău, că identitatea ta nu poate fi modificată de un bisturiu, ci doar de o decizie profundă de a te accepta complet. Asta am învățat după moarte, că cel mai mare regret nu e ceea ce nu ai făcut, e ceea ce ai făcut fără să înțelegi pe deplin consecințele. E vieți pe care le-ai atins fără să realizezi că le-ai rupt. E promisiuni pe care le-ai făcut fără să știi că erau minciuni. E un sistem pe care l-ai servit fără să-l pui la îndoială. Și acum, când nu mai pot schimba nimic, singurul lucru pe care îl pot face e să sper că tu vei alege mai înțelept decât am ales eu. Pentru că sufletul se rupe ușor, dar se vindecă greu și uneori deloc.